În fața procurorilor a ajuns astăzi și cel supranumit Alin, regele TikTok-ului. El a fost ridicat de mascați chiar în timpul unui live cu urmăritorii săi. Acesta este cercetat pentru tulburarea ordinii și liniștii publice. Pariurile, vă rog. Acesta a fost momentul când polițiștii au pătruns în cameră. Regele TikTok-ului a fost pus la pământ și a urmat indicațiile mascaților, iar întreaga scenă a fost urmărită de oamenii care se aflau în live. După câteva momente, live-ul s-a închis. Polițiștii Direcției Generale a Municipiului București au pus în aplicare un mandat de perchiziție domiciliară în București într-un dosar în care se efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de tulburare a ordinii și liniștii publice și amenințare. Haide! Ți-ai drum! Hai mă, dai drumul! Din luna mai a anului trecut și până în prezent, bărbatul ar fi tulburat ordinea și liniștea publică aruncând diferite obiecte de mobilier, materiale pirotehnice sau electrocasnice de la balcon, activități pe care le-a filmat și postat pe rețelele de socializare. În acest context, acesta ar fi adresat amenințări cu acte de violență locatarilor de natură să tulbure ordinea și liniștea publică. În urma perchiziției efectuate, bărbatul a fost condus la audieri.